Budescu, Mățel și Alibec nu au fost foarte afectați pentru neconvocările din meciul cu Petrolul și au găsit timp să parodieze un clip de pe YouTube în care un tânăr își bate și înjură iubita, pe care o bănuiește că l-a înșelat. Parodia a fost postată pe internet și a strâns câteva mii de vizualizări. Clipul este filmat și regizat de Budescu, iar Mățel, în rol principal, îl pălmuiește pe Denis Alibec, care joacă rolul iubitei. Nu da nimeni. Ișa acasă, pe frate. Vorbești cu mine că am aflat ceva despre tine, ai auzit? Ișa acasă. Ieși, am zis. Ișa acasă, pe frate. Dacă Budescu este certat cu oficialii clubului și a fost exclus din lot, Alibec a căzut și el în disgrația conducerii și cel mai probabil va părăsi echipa în vară, iar Mățel a absentat pe fondul unei accidentări. Patronul Astrei a anunțat la finalul partidei cu Petrolul că Denis Alibec și Constantin Budescu au fost excluși din lot, nefiind agreați nici de restul colegilor, iar în vară vor fi lăsați să plece. Uitați cum se destramă o căsnicie! Nini, ai grijă!